start recording. Hai să vedeți și voi, băieți, cel mai frumos gol. Încă o piesă de gol pe care am primit astăzi. Ia să fiți atenți aici. Ia fiți atenți aici, băieți. Pentru toți motivații să vadă și uitați aici. Așa se dau golurile la Weekend League, băieți. Vine mingea, șut ca lui Zidane în finală. Și capita ce se întâmplă? Exact, bă băieți. Are mâna de pluș. Trece prin mâna lui, mă băieți. I-a mai trecut și mingea prin piciorul ăla de ajutat. Ia vedeți, mă băieți, ce se întâmplă aici. Ia vedeți, mă băieți, ce se întâmplă aici. De pula. Zici că are brățară la mână. Aici, uitați-vă, băieți, deci extraordinar. I-a furat ceasul. Extraordinar. Și Oblak? Ce credeți că face Oblak? Din nou după semințe. Exact cum a mai luat el așa golurile astea. Cred că e ultimul Weekend League pentru Oblak. Uite, îi trece și mingea prin piciorul ăsta. Să-mi se pără mie. Cui? Când trage? La atacant, de asta care trage. Ah. Intra și ne un pic mingea în picior. Nu pot să cred! Nu pot să cred! Bă, nu există, mă băieți, este dovada cea mai bună, deci este cea mai mare dovadă că acest joc nu există script, este doar în capul vostru, sunteți niște jucători slabi, nu există așa ceva. Nu știți voi să jucați, fraților, trebuie să schimbăm țara neapărat, gata. Deci uitați-vă și voi, odată I-a transferat brățara de la picior la mână. Da, exact, despre asta este vorba, băieți. Mai trebuia să treacă și prin Oblak și era faza. Am vrut să vă arăt neapărat acest gol frumos, într-adevăr un gol frumos. Nu uitați, dați și voi like-urile alea puternic. Ha, vă pup, băiat.